aici în orașul dumneavoastră. Data de 30 mai a fost votată în unanimitate în Parlamentul României și declarată Ziua Națională a Limbii și Teatrului Yiddish. Inițiativa legislativă i-a aparținut domnului deputat al minorității evreiești, Silviu Wexler, de altfel concitadinul dumneavoastră. Și iată că avem acum șansa să avem acest festival în orașul dumneavoastră. Un festival mare și frumos. Considerăm că mai frumos decât în toată țara. Inițiativa acestui festival i-a aparținut domnului dr. Aurel Weiner, președinte al Federației Comunităților Evreiești din România, și aș putea să spun că sufletul acestui festival, organizatorul acestuia, este tot un concitadin al dumneavoastră, domnul Robert Shore, director al Departamentului pentru Cultură, Artă și Media din cadrul Federației Comunităților Evreiești din România. Suntem, iată, bucuroși și, dacă îmi permiteți, voi spune care au fost principalele instituții care au ajutat, care au sprijinit acest festival. Este vorba de Federația Comunităților Evreiești din România, Primăria Municipiului Suceava, Consiliul Județean Suceava, Prefectura Suceava, Muzeul Bucovinei, Universitatea Ștefan cel Mare și mulțumiri pentru găzduire, Departamentul de Relații Interetnice din Guvernul României și iată cum toate aceste instituții și, bineînțeles, toată echipa de la Federația Comunităților Evreiești care se află aici la Suceava au contribuit ca acest festival să aibă loc pentru dumneavoastră. Și nu numai pentru evrei, cât și pentru toți sucevenii doritori să cunoască și să pătrundă în universul evreiesc, universul Yiddish. Pentru început, ca să închei cu această introducere puțin mai lungă, dar era probabil necesară, o să avem 4 momente artistice în această după masă. 4 momente artistice speciale, diferite, 4 momente artistice care vă vor revela 4 stiluri diferite de abordare a culturii. Muzică, dans, poezie. Așadar, pentru început, vom avea parte de prestația trupei de dansuri israeliene Haverim. Trupa de dansuri israeliene Haverim s-a înființat în anul 2016, coordonată de Silvian Horn, avându-i coregraf pe Ioana și Alexandru Simion. Trupa a avut inițial în componență 2 dansatori profesioniști și ulterior și-a mărit componența, ajungând la un număr de 16 dansatori profesioniști. Voi continua puțin mai târziu pentru că iau niște surprize pentru dumneavoastră. Thank you.
Iată un moment promițător. Am să vă continui prezentarea acestei trupe interesante. Trupa Haverim a participat la numeroase spectacole, dintre care amintim audiții pentru Purim la Teatrul Evreiesc de Stat, spectacolul caritabil O viață pentru Vlad la Filarmonica Paul Constantinescu din Ploiești, Galele dansului la spectacolul Ziua Internațională a Dansului la Filarmonica Paul Constantinescu, spectacolul aniversar al Casei de Cultură a Studenților Forever Young și festivalul Strada Armenească. Trupa Haverim a participat la numeroase concursuri naționale de dans, dintre care amintim Festivalul de Dans Sibiu Dance Festival și Festivalul Național Studențesc Everybody Dance With Us Ploiești și Festivalul de Duete Pași în Doi, Târgu Mureș, la care au câștigat numeroase premii întâi și doi. De-a lungul timpului, trupa Haverim a adoptat mai multe stiluri de dans, îmbinând dansul evreiesc, hasidic, modern și contemporan, cucerindu-i astfel pe cei din public cu coreografii de succes. Așadar, vă rog frumos să-i aplaudăm și să le facem o primire călduroasă în continuare. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Felicitări din suflet, felicitări din suflet. Vă mărturisesc că în România ne putem mândri cu faptul că avem 3 trupe de dansuri israeliene. Cea mai veche trupă din 1996 e trupa Hora de la București, apoi trupa Orneurim de la Oradea și cea mai nou înființată trupă, această trupă Haverim. Așa că încă o dată vă rog aplauzele dumneavoastră că au fost extraordinari. Mulțumim! În continuare, voi face prezentarea formației Nigun. Formația Nigun a luat ființă în anul 2009 din dorința firească a fiecărui evreu de a retrăi prin muzică toate clipele copilăriei și adolescenței, învăluite în dulcea și melodioasa limbă idiș. Sufletul grupului vocal instrumental este inimosul profesor Romeo Lucian, care, alături de talentatea lui soție, profesor Tania Lucian, și de fiicele Mihaela și Daniela, vioară și flaut, stârnește ropote de aplauze la toate festivalurile, activitățile culturale sau sărbătorile evreiești la care participă. Vocile pătrunzătoare ale soliștilor, jurist Albert Lozneanu și inginer Uri Ferenbach, dau viață melodiilor nostalgice sau mai ritmate și încălzesc inimile ascultătorilor. Muzica lor este o binecuvântare de fiecare dată și reușește să recreeze o lume trecută, dar mereu prezentă în inimile tuturor. Așadar, cred că mai multe informații suplimentare probabil vă vor da însăși membrii formației. Mult succes! Vrem să vă auzim! Formația Nigun! Shalom, Haverim! Cum obișnuim noi să salutăm, shalom, pace, ne bucurăm să ne aflăm la acest eveniment. Dorim să mulțumim, mai înainte de toate, celor care au făcut posibil acest eveniment, organizatorilor Federației Comunităților Evreiești din România, Cultul Mozaic, prin domnul președinte dr. Aurel Weiner. Aș îndrăzni să zic prietenului meu, domnul director Robert Șor, care este motorul acestui festival. Să-i aplaudăm! Dorim să mulțumim încă o dată pentru distincția care am primit-o la Iași. Nu știu dacă știți, acum două zile la Iași am primit o frumoasă distincție, un premiu la Zilele Internaționale ale Culturii Yiddish Avram Goldfaden, locul primului teatru Yiddish fiind Iași, Lena Pomul Verde. Și încă o dată mulțumim mult domnule președinte dr. Aurel Weiner pentru medalia care ne-ați oferit-o. Acest gest al dumneavoastră ne va responsabiliza și mai mult și sperăm că nu vă vom dezamăgi. Acum cred că a venit vremea să prezint formația Klezmer Nigun. Voi începe cu Romeo Lucian, acordeon, Tania Lucian, vioară, Sergiu Antonese, chitară, bas, iată avem și doi mezini la percuție, frații David și Iacov Lucian, ultimul a fost sărbătorit ieri, și
subsemnatul Albert Lozneanu, solist vocal. O piesă instrumentală, Ianchele. De la Iași. Nu v-am auzit. Am început să ne încălzim puțin, deci putem continua, da? Ok. Zing toi fidish. Toată lumea cântă idish la acest festival, nu? Mai sigur. Fita luna, fidel, fidel, fita idishida, mameluschen sis doch am Haie. Klesbar heite geha hunem spielen, idishim nigunem, zwischen alte Lieden spielt men naie. Hojo fidisch lang geschwiegen, singen mir mit Fargen niegen, mei dabei la tenzel molde daham. Tomer fällt a grom zum Liedel, zieh a strune baden fidel, singen unter Chiribiribo. Tommer fällt a grom zum Liedel, zieh a strune baden fidel, singen unter Chiribiribo. Chiribom, Simba singer zieh in einem Chiribim, Chiribom. E partenem sing nisch einem Chiribim, Chiribom, Chiribibom, Bimbom, Bom. Chiribiribiribiribimbom, Biribiribimbom, Chiribiribiribiribimbom, Biribiribimbom. Den Schabes dicken Kiddes, sing mit Spires, soi vor Fidisch, singen mit auf Velo der Abunnen. Sollen alle Eden riesen, sei auf Hasselnis und Riesen, Kiddes singen alle Mächer Brunnen. Auf Konzerten, Festivalen, fliechen eine frische Qualen, Ring und Eiten, einem singen Lieder. Hannes Almen, Reise, Lietzig, Mäusche, Leben mit der Switchen, alle Schwester, alle seinen Brüder. Hannes Almen Reise Lietzig, Mäusche Leben mit der Spiegel, alle Schwester, alle seinen Lieder. Oi! Chiribim, Chiribom, Simba Singer, Zehen, Neinem, Chiribim, Chiribom, Eppar, Keinem, Signe, Scheinem, Chiribim, Chiribom, Chiribimbom, Bimbombom, Chiribiribiribiribimbombom, Biribiribimbombom, Chiribiribiribiribimbombom, Biribiribimbombom. Chiribiribiribiribimbombom,
Kannst wieder Werke bohren, siehst der Scheure steht verloren, zwei Rochen Pinschen mit verloschen. Jeder seine Neime Spruche schicken, um mit Tumma Bruchen, Brett mich breit, mir sing auf Mammeluschen. Moskau, Peterburg und Kiew, Zaporozhye, Tel Aviv, Krim, Odessa, New York, Jerusalem. Suhu, Chava, Shit, Berdichev, jeden Stott in jeder Richtung, mach doch auf Jiddisch alle Chaim. Suhu, Chava, Shit, Berdichev, jeden Stott in jeder Richtung, mach doch auf Jiddisch alle Chaim. Chiribim, Chiribom, sing was in der Zehen, Nenem, Chiribim, Chiribom. If I can't sing, it's Shaynam, Chiribim, Chiribom, Chiribim, Bom, Bim, Bom, Bom, Chiribiribiribim, Bom, Bom, Biribiribim, Bom, Bom, Chiribiribiribim, Bom, Bom, Biribiribim, Bom, Bom, Chiribiribiribim, Bom, Bom, Biribiribim, Bom, Bom, Chiribiribiribim, Bom, Bom, Bim, Bom, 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 Bom. Toda raba, a Shaynam dank. O vioară fermecată, o vioară fermecată în mâinile cui trebuie. Hai să zamăhaie, minuni, minuni. Să auziți ce face o vioară. Mein Seide Rebissel in Idole des Klesmer und Orgile Tamu Steinem oben ihm getrieben in jedem Land. Nor in Zach is it verblieben, dus fiel alle in der Hand. In Land ich geh, dus hat mit mir weh. Doch men Fidale, mit an sein Fidale, das spielt alle Italien, heu mit Gefühl. Das Fidale der Zeit, das in mein Herz erfreut, weil sein ganz Leben ist ein größer Spiel. Im Blitzlicht flerach es wird, am Kreis wenn Fidale mir nennt, als wenn das sie ihm gesnobt, bei Nilden sein, erzähl das Fidale. A trail of little, as well the red gain, mold is tinter gain. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Ai, să zamăhai. Am spus despre vioară. Zu dor dus mai sale, der zelun verum mi. In idale dus klesmeru, vet spielen onashi. Ewige Welt sei nigende, klingen lustig frei. Solle alle Säunen wissen,
Am Israel Hai. In alle Gitte frei, singt mit mir, o Doch Nembus Fidale, mit kann sein Fidale, was spielt da Liedale, ein Liedgefühl, was Fidale erzählt, was in mein Herz erklärt, was sein ganz Leben in dieser Größe spielt. Im Blitzweg wäre das Wert, ein Christen Fidale bin er, als wenn das Himmel ist noch bei mir sein. Erzählt uns Fidale, a freilich Liedale, als wenn wir nicht gehen, wohl nicht hintergehen. La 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 la, la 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Ticul meu, săracul, are un acordeon, are și un clarinet, cântă foarte bine la clarinet. Ia să ascultăm mai idășă tată. Tate, spiel a little for the simple with me. Oh, in dein Klarinett for me. Tate, spiel. Der Bobe mit den Sedelseelen horren sich zu. Sich schön los, mein Tate, nie. Tate, spiel a little for the simple with me. Oh, in dein Klarinett for me. Tate, spiel. Der Bobe mit den Sedelseelen horren sich zu. Sich schön los, mein Tate, nie. Wenn ich hör, das Klesmerlied, der Lieden machen euch von Herzen gehen, euch Tate, süßer, gib ab Leus, mein Tage, Freund, der Seide mit dem Bobe tanzen scheun. Wenn ich hör, das Klesmerlied, der Lieden machen euch von Herzen gehen, euch Tate, süßer, gib ab Leus, und mir gefreut, der Bobe mit dem Seide tanzen scheun. Tate, spiel a little for the simple wie Winke, heul dein Klarinett für mich, Tate, spiel. Der Bobe mit den Seidel sehr horren sich zu, sich schön belöst mein Tate, jo. Tate, spiel a little for the simple wie Winke, heul dein Klarinett für mich, Tate, spiel. Der Bobe mit den Seidel sehr horren sich zu, sich schön belöst mein Tate, jo. Wenn ich hör, das heimisch lieb, der Mieten macht mir neu von Herzen geht, oi Tate, süßer, gib ab Leus, mein Tage, Freund, der Seide mit dem Bobe tanzen scheu. Wenn ich hör, das heimisch lieb, der Mieten macht mir neu von Herzen geht, oi Tate, süßer, gib ab Leus, mein Tage, Der Seide mit dem Boben tanzen schein. Der Seide mit dem Boben tanzen schein. Der Seide mit dem Boben tanzen schein. Mulțumim, mulțumim mult! Urmează o melodie despre o țară frumoasă, unde puteai să ai de toate, puteai să faci ce vrei. Era o nebunie să trăiești în România, România!
Genegen, wo's du's hast, du kriegst, du kennst, du kriegen. Amma malegele, apastramale, akarnazale, naglezale, vai. Ein Rumäni ist doch geht, pinkel leid und wissen nicht, weil der Mann überall mir verweist mit Kaschkabal. Ein-ding-ding-dam, ding-ding-dam, ein-ding-ding-dam, ding-ding-dam, ein-ding-ding-dam, ding-ding-dam, ein-ding-ding-dam, ding-ding-dam. Ein Rumäni ist doch geht, pinkel soll und wissen nicht, weil es der Kümmel dann spät mir verweist nach Kaschkabal. Ein-ding-ding-dam, ding-ding-dam, ein-ding-ding-dam, ding-ding-dam, ein-ding-ding-dam, ding-ding-dam, ein-ding-ding-dam, ding-ding-dam. Ein gewaltig für mich schick, ich rieb noch böse Mama lege, tanzen fehlen bis der Stelle, und mir kein Sapata Jelle. Sieh mal, tadirlidam, sieh mal, tadirlidam, sieh mal, tadirlidam, sieh mal, tadirlidam. Ei, zusammen, ei, besser geht es sein, ei, ja, farge Neger, nur um mich schwein. Ei, zusammen, ei, besser geht es sein, ei, ja, farge Neger, nur um mich schwein. Ey, die Rumänen trinken Wein und essen Mammeliki. Wer ist gies ein Rege, weil wie einer ist besiege. Sieh mei, tadirlidam, sieh mei, tadirlidam, sieh mei, tadirlidam, sieh mei, tadirlidam. Ei, sie sammen, ei, besser kann ich sein. Ei, ja, farge Neger, nur Rumänisch mein. Ei, sie sammen, ei, besser kann ich sein. Ei, ja, farge Neger, nur Rumänisch mein. Ey, ich geb dir mit Schimmach, ich steck dir, ich geb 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 dir, tadirlidam, setz, tadirlidam, setz, tadirlidam, setz, tadirlidam, ei, zusammen, ei, besser kann ich sein, ei, ja, farge Neger, nur Rumänisch mein, ei, zusammen, ei, besser kann ich sein, ei, ja, farge Neger, nur Rumänisch mein, tada! Romanie! Rumänisch weit. Mezzo suite, o suită de piese instrumentale, klezmer, maestre. Mezzo suite. Nu, o compozită. Thank you.
Idle mit dem Fiddle, Arie mit dem Bass. Das Leben ist ein Lied, du wurdest einen Kampf. Hey, Idol, Fiddle, Spiddle,
das Leben ist ein Spaß. Hügel mit dem Fiedel, Arie mit dem Bass. Das Leben ist ein Lied, du musst es sein in Kass. Hey, Idel, Fiedel, Schmiedel, das Leben ist ein Spaß. Mulțumim, toată raba! Urmează un dans, Der Neuer Scher, care se dansa pe vremuri la nunțile evreiești, la curte. De obicei, ele aveau loc la casă, la curte. Erau săraci oameni pe vremuri. Weil wenn wir tanzen, wird das Leben süß. Du seh, wie jeder dreht sich. Und wenn wir dreht sich, mit ihm, mit mir die Fies. Das Herzchen geht, nur tanzen dreht sich. Weil wenn wir tanzen, wird das Leben süß. Hey, du bist nicht mehr. Da spielt das neue Liedl tanzen, wer will den Neischer? In der Karachon mit Rätsel und das Herz, da fällt sich Norden, wer tanzt den Neischer? Pfeffer, Pfeffer, bis der Stelle springt, der See, der Ehre, es will die Leben in der Stelle. Der Bock ist aus der Kölf und nach der Sonne, im Ostseloch und tanzen, wer will den Neischer? Du seh, du seh, wie jeder dreht sich, und wenn wir dreht sich hin, mit ihm, mit wenig Fies, das Herz geht, nur tanzen dreht sich. Weil wenn wir tanzen, weil das Leben sieht. Du seh, wie jeder dreht sich. Und wenn wir dreht sich, geht mit ihm, mit wenig Fies. Das Herz geht, nur tanzen dreht sich. Weil wenn wir tanzen, weil das Leben sieht. Du heil und Sand, das in der Feminale. Du freudig sein, du wirst noch schön nicht mehr. Und weil was essen werden, war die Kalle, in alle hinein, in Karte, nein, schön. Musst euch in alle Teiges alle Sorgen, euch von Herzen, denn das ist nicht schwer. Besser wieder hoffen an bis morgen, in alle hinein, in Karte, nein, schön. Du seh, wie jeder dreht sich, und wenn wir dreht sich hin, mit ihm, mit wenig Fies, das Herzen geht, nur tanzen dreht sich, weil wenn wir tanzen, wird das Leben süß. Du seh, wie jeder dreht sich, und wenn wir dreht sich hin, mit ihm, mit wenig Fies, das Herz geht, nur tanzen dreht sich, weil wenn wir tanzen, wird das Leben süß. Vă mulțumim mult! Siguranță ați auzit de celebrul tenor Dudu Fischer, care cântă în limba Yiddish. El are o piesă foarte frumoasă cu un evreu originar din Maroc. This is Yiddish. Zit a zoi gri, jeder wort ist tu a zi. Oi fo a filo a zoi zi stan, i di xota na dotan,
liebes Kind, Zeit und Nacht, jedes Wort ist dir bekannt. Oh, ich hab viel, was soll ich sich stand, wie die Schotten an der Kant. Liebes Kind, Zeit und Nacht, jedes Wort ist dir bekannt. Since my time, with a pain, with a love, on pochettes et tasse, I grip, get as hot as to this, get to this, it is. Since my time, with a pain, with a love, on pochettes et tasse, I grip, get as hot as to this, get to this, it is. Since my time. Treff die Magst, da ich dich lieb, in die Wörter sehnen wir. Mit der Kraft, mit der Wein, jüdisch klingt etwas als ich. Treff die Magst, da ich dich lieb, in die Wörter sehnen wir. Mit der Kraft, mit der Wein, jüdisch klingt etwas als ich. Das ist jüdisch, sehst mein Sprach, mit der Wein und mit der Lach. Und Porsche, die sind da so grün, jedes Wort ist gut, das ist jüdisch, sehst mein Sprach. Das ist jüdisch, sehst mein Sprach, mit der Wein und mit der Lach. Um poche diese Tage grün, jedes Wort ist und es ist, du siehst sie nicht, sie ist mein Sprach. Nur wie schlägt sich heute der Zinn, gutes Salemolazin. Oi, ha wei, oi wei, oi, ha la, jüdisch ist die schönste Sprach. Nur wie schlägt sich heute der Zinn, tut es alle Mulasin. Euch a weit, euch weiß mir, euch a lang, jüdisch ist die schönste Sprache. Das ist jüdisch, sieht man Sprache. Mit der Wein und mit der Lach. Und Porsche, die sind da so grün. Jedes Wort ist tot, das ist jüdisch. Sie ist mein Sprach, das ist jüdisch. Sie ist mein Sprach. Mit der Wein und mit der Lach. Und Porsche, die sind da so grün. Jedes Wort ist tot, das ist jüdisch. Sie ist mein Sprach. Da, da, da. Das ist ein Mund. Avem și un băiat aici care vrea să facă un șidăh, vrea să se căsătorească, nu? Iosel, Iosel, caută și el nevastă. Ich will ihn halt mit euch. Mein Herz tut mich weh, Corona schier. Es ist mich heiß und kalt und ich bin greu und alt. Und wenn's nicht ein Mensch ist, was hilft mir? Die Liebe brennt erschreckt. Ich will, ich starb auf weg. Noch mein Josel, mein Darling, mein Dier. Ein Bucher, ein schöner, mir soll sein Verzeihen. Und deiner Josel, ich hab hier auf dir. Oi, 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 Josel, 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 Josel. Oi, oi, mein Heiß geht mir aus auf dir. Oi, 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 Josel, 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 Josel. Dein Magi sitzt noch halb zu weit auf dir. Oi, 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 Josel, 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 Josel. Ich komme jede Nacht nur von dir. Wenn Kinder jetzt erfahren mit am Mulatheure, Josel, ich hab dir auf dir. Wenn Kinder jetzt erfahren mit am Mulatheure, Josel, ich hab dir auf dir. Ich bin ein Arzt. Gerät das
si da flir, a glikor runa shir, a shein em bocher mit a broise bom de gehel. Es is kein gringe sach, gestellt a hippig leif, und wenn stich mässig us ik mir, de liebe brennt a schreck, ich will ich starb a weg. Nur mein Josse, mein Darling, mein Dier, mein Trinken, mein Messen, kein ich kein wohl nicht vergessen. Josse, ich traf dir auf dir. Oi, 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 Josse, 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 mein Heiß geht mir reise, reus auf dir. Oi, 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 Josse, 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 dein Malki sitzen und halt so weit auf dir. Oi, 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 Josse, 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 ich hole mir jede Nacht durch und dir. Und Kinder jetzt in Chore mit Amula Teure, Josse, ich traf dir auf dir. Und Kinder jetzt in Chore mit Amula Teure, Josse, ich traf dir auf dir. Und Kinder jetzt in Chore mit Amula Teure, Josse, ich traf dir auf dir. Und Kinder jetzt in Chore mit Amula Teure, Josse, ich traf dir auf dir. Tot araba. Nagila, Havana, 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 Nagila, Havana,
תודה רבה. מוצאים את פוס מינונת. Felicitări formației Nigun, foarte special, foarte tradițional și foarte, foarte diversi. Acum, dacă o să-mi permiteți, în momentele care urmează, va trebui să-mi schimb calitatea de prezentator și să mă acceptați în calitate de artist. Așadar, am rugămintea să vină în scenă, spre a începe ușor aranjarea, tatăl meu, Florian Chielu. Hai, te rog frumos în scenă, timp în care vă voi spune o scurtă descriere a ceea ce însemnăm noi. Fundația Rock Filarmonica Oradea este o organizație non-guvernamentală înființată cu scopul de a promova cultura, arta și valoarea, prin muzică și literatură, realizând evenimente și concerte lirice camerale. Abordează poeți români, străini, din epoca contemporană sau chiar renascentistă, atingând prin cea mai mare realizare a sa, sonetul muzical, opere lirice din Shakespeare, Arthur Rimbaud, Michelangelo, Eminescu, Stoerman Rodion, sonet italian, francez, european, român, bihorean, etc. Trecem toate granițele dacă e nevoie. În acest fel s-a încercat atingerea vârfurilor în marginea lirismului mondial și aducerea lor la lumină printr-o altă formulă, prin muzică. Așadar, în prezent, cel mai important proiect la care ne-am încămat este sonetul evreiesc. Așadar, îl prezint pe Florian Chielu Madeva, muzician și compozitor, tatăl meu, care îi mulțumesc că este alături de mine și facem împreună lucruri atât de frumoase, și, dacă îmi permiteți, subsemnata, Alexandrina Chielu, fica, tot cântăreață, fata soției mele. Putem spune că vizăm poeții români de etnie evreiască, ce prin literatura lor au adus un plus de valoare culturii române și care, cinstind limba română, au răspândit în jurul lor, dincolo de artă, și un sentiment aparte, de dragoste și respect față de țara în care s-au născut. Vă mulțumesc! Vă explic imediat. Fantastic e, aproape o... Am uitat să pun, nu merge, n-am avut chitară. Hă? Afară se aude? Se aude, da. Se aude. Atunci nu contează, bun. Fantastic e, aproape o minune, în mine geme o harpă strămoșească, chiar veacurile or să recunoască o inimă ce n-au putut răbune. Cetindu-mă, istoricul va spune, a smuls în sobră limbă românească accente de mândrie omenească, să nu-i uităm, avea arama strune. Căci inima mi străveche tot
totuși nouă adună lumii bogate la oaltă și le topește-n patimi amândouă și de-am ținut cu energie odată și de-am sculptat în bronzuri cu tărie. E că visez un vis de veșnicie. Și acum să vă explic. Vă mulțumim mult. Toată opera aceasta s-a trecut de 1500 de creații muzicale construite toate în baza a două măsuri de Bach. Poate vă va deruta faptul că se aude această temă foarte des, asta pentru a face pregnantă ideea că, prin similitudine cu forma de exprimare literară, sonet, avem și o formă de exprimare muzicală ca formă fixă sonet, forma fixă fiind aceste două măsuri de Bach. Din Johann Sebastian Bach, fuga din sonata a doua pentru vioară și măsurile 169-70 pentru cei care vor să le descopere. Repet, s-a făcut până acum integrala Shakespeare, Michelangelo, Louis Labbé, Veronica Franco, Eminescu și e gata și un bihorean de-al meu și anume Gheorghe Pituț, 142 de sonete. De ce bihoreanul acesta? Pentru că noi am realizat 8 volume de sonete românești, am realizat 3 bihorene, 2 italiene. E, și la bihor problema se pune așa, dacă italienii, și de fapt am să vă spun o vorbă din Lucian Blaga. Italienii au creat 2 instituții cu sucursale în toată Europa. Papalitatea și sonetul. E, gândiți-vă că de 800 de ani se scriu sonete literare. Acum să ne apropiem de evrei. Nu știu în ce măsură are locul, există o întâlnire între ceea ce facem noi și spațiul cultural idiș, dar în mod sigur cu cel evreiesc. La un moment dat a trebuit să fac ordine în oceanul ăsta imens de autori și mi-am cumpărat dicționarul general al literaturii române girat de excepționalul academician Eugen Simion. Asta este una dintre realizările mari. Nu mai vorbim de scanarea și publicarea, facsimilarea lui caietelor eminescene. Acum, ce vreau să vă spun este că acolo am descoperit că mare parte din cei compuși de mine sunt evrei. N-am știut. Adică, Tudor Vianu, mama, Leibovici, tatăl Weiner, Veronica Porumba cu Maria Banuș, deci nume foarte românești, Liviu Deleanu. Nu mi-a venit să cred că sunt... Și am zis, mă, pot să pun de o antologie de evrei de limba română. Și am tot adunat, am ordonat. Sigur, au fost și mulți autori cu nume clar evreiești, Avram Steuermann Rodion, Fundoianu, Blecher și așa mai departe. O să încercăm să nu vorbim prea mult ca să ascultați mai mult melodiile. V-am ales câțiva autori foarte importanți și eventual pe parcurs am să rog pe fiica mea să spună 2-3 cuvinte despre câte un autor. Mai ales la Steuermann merită făcut o pauză de 2 minute în care să vă vorbim despre el. E, acum continuăm cu... Întâi să spunem că a fost Șaraga. Da, acest autor pe care l-am cântat. Acum, de curând, a apărut o carte cu 50 de poeți de limbă română. Nu știu dacă și la dumneavoastră a fost prezentat. 50 de poeți evrei de limbă română. Nu știu dacă au fost prezentați și aici. Au avut loc prezentări pe la Sibiu, în alte orașe. Noi, înainte de a veni la voi aici, ne-am oprit la Cluj, tocmai ca să intrăm în contact cu acest autor. Dar cu o săptămână, două în urmă, fiica mea a fost în Israel. Și acolo l-a cunoscut pe acest Beatle, îl cheamă Edgar Beatle. Și am mai cunoscut și alți scriitori care, spre bucuria noastră, păstrează limba română, au biblioteca, au Uniunea Scriitorilor, extraordinar de frumos. Acum, îmi pare rău, am zis că nu vreau să vorbesc, dar eu, ca român, vă spun ceva. Deși nu se știe dacă nu se vreau, nu? Am să vă spun ceva.
Evreii au avut un rol foarte important în cultura nu doar a României, a oricărei țări, din Europa și din alte zone ale lumii. Două exemple am eu care îmi stau la inimă, și anume prietenul lui Eminescu pe nume Gaster Moses. Acest om care a scris despre literatura comparată, despre gramatică, a făcut și o gramatică românească. La un moment dat este expulzat. N-am mai studiat să văd de ce și cum. E clar, antisemitismul lucrează de secole. Și pleacă la Londra. Un alt mare român, să zicem evreu, Lazar Șeneanu, a creat și un dicționar universal al limbii române. A scris despre folclor, are o carte imensă, formidabilă, la care și noi, că am scris niște cronici, adică s-a raportat la această mare operă, Basmele Românilor, el pleacă. Nu li se dădea indigenie, se numea pe vremea aia, cetățenia, nu primeau. Repet, Gaster este expulzat, asta pleacă. Păi ce să stai dacă nu ești iubit și primit? Și atunci, acești doi oameni extraordinari, de pildă Gaster de la Londra, intră în British Museum, găsește un incunabil, un manuscris românesc, îl ia, îl scrie cu mânuța lui tot și îl trimite în țară spre a fi studiat. Din coace, Șeneanul la Paris continua să scrie despre folclorul nostru, de pildă găsiți în librării un studiu despre ele, dar elele astea au fost scrise în franceză. Deci noi a trebuit să traducem din franceză un studiu despre folclorul românesc. Și cu asta sper că am spus destule. Iar faptul că eu am găsit enorm de mulți poeți care s-au raportat la sonet, pentru mine a fost o bucurie imensă și am să vă promit, poate, nu știu dacă la anul, m-ar bucura să reușesc până la anul, să vin în fața dumneavoastră cu o antologie de măcar 60 de poeți. O să spunem pe parcurs acest lucru, ca bine, să nu lungim zis, nu vreau să vă. Nu și te rog să-mi dai voie, în calitate de fiică, să vorbesc eu de acolo. Însă n-am putut să nu-l pomenesc pe Gaster și pe Șeneanu. A fost poezia a lui Samson Lazar, cu sonet introductiv, și vom continua, dragii noștri, cu poeta Maria Banuș. Dar totuși, îmi cer scuze. Ați observat că am început cu celebrul cântec tradițional, da? Shalom Aleichem. Această temă de Bach, pe care eu o folosesc la absolut toate cântecele, am observat cu bucurie, cu o imensă, ca un miracol s-a desfășurat în fața mea, am reușit să pun tema de Bach. Ați văzut aici la această melodie Shalom Aleichem, la imnul României, la imnul Franței, la Grieg, la Enescu, în două piese și mai am încă la folclor. Asta presupune că există această universalitate a artei, da, și aceste teme se pot plia foarte frumos pe multe melodii internaționale, iar bucuria a fost că a fost și pe Shalom Aleichem. Dar de ce m-am gândit să văd dacă reușesc să introduc tema de Bach și în acest cântec? Pentru că, uitați acest vers, în mine geme o harpă strămoșească. Și atunci am zis, ia să văd. M-am dus și am văzut că intră bine tema de Bach pe această piesă tradițională. Continuăm cu Maria Banuș. Când patimi mici mă țin, mă strâng în clește. Când patimi mici mă țin, mă strâng în clește. Și la come ca șerpi mă fășoară. Te chem cu forța ta elementar, iubire, vino și mă izbăvește. Mucezite oprițe coboară și scoate-mă la zid dumnezeiește. Cu tot ce pe pământ se dăruiește, să nu mai știu de temiță. Te chem așa smerit ca pe o zeie ce și-a lăsat tărâmul său în altul, dar știu că ești din lut o chintesență.
viață. De duh bărbat, de duh copil, femeie, de bani și minte în sacra lor demență. Ești fericirea de a fi eu și altul. Mulțumim frumos! Sonetele sunt scurte, având doar 14 versuri. Vom continua cu o poetă extraordinară, Veronica Porumbacu, pe care inițial am descoperit-o datorită traducerilor ei în marginea poetei franceze renascentiste, prima feministă a Franței, Louise Labbé, pe care eu deja la 15 ani o cântam, nici nu credeam că Veronica Porumbacu ar fi evreică. Ție, un cântec romanțat. Precizez că toate compozițiile sunt scrise de tatăl meu, Florian Chiel. Au, ce mi-a fost din tine mai aproape, umbrituți păr sau fruntea grea de nor sau mâna ta în care la izvor mi-ai dat să beau din clarul adânc de apei sau glasul văluindu-mă ușor sau ochii tăi în care lume încape ce deodată mi-o deschis sub ploape sau drumul la olaltă suit. Vocea s-a năsprit prin vreme și părul n-a putut de el să scape în ochii tăi privind. O, nu te teme și azi mai regăsesc același dor pe care anii au știut să sape. Continua cu un autor despre care poate mai puțin știu că a scris și poezie, Max Blecher. Prozator de excepție, da? Sonete a scris. Nu ai sonet, nu ești poet. Asta e deviza mea. Pe academia mea așa va scrie ca la Platon. Nu știi geometrie, nu intri. Nu ai scris sonet, nu ești poet. Amor, falenă la porturilor negre, lumină parfumată a tropicelor vaste, drum lung și lin de rază chinuitor ca marea și orizontul în flăcări închis ca într-o capcaie. Amor urban de umbre pe străzi cu reverbere, cu vorbe tăinuite în moarte înmormântate, cu răsfoiri încete de albume inutile. Amor de după-amiază în vagi odăi închise. Amor cu miros aspru de lut și de sămânță sub ierburile cât calul în vara grea de grâne. Amor împâns în batiste sau în stomol în soare cu piele albă
fină sau mâini îmbătrânite. Amor, rețea a lumii în care prinși oameni dansează ca paiațe serioase și nebune. Ar trebui un band aici, altele niște viori. Da, am auzit că Ministerul Culturii mă va suna să-mi dea niște sprijin. Vom continua cu o poetă, singura din repertoriul nostru de astăzi, care este o poetă contemporană. O cheamă Adina Rozencrantz-Herșcovici, pe care am întâlnit-o în Israel, la Tel Aviv, în cadrul unei ceremonii de decernare de premii, în cadrul unei asociații a scriitorilor israelieni de limbă română. Și a fost o mare bucurie ca întreg volumul primit să fie un sonet care este scris în stil ramboldian. Cu pumnii în buzunare, eu hoinăresc pe stradă, mi-am înnoit de-acum și haina plămarin. Mă îndrept în fredonare, sub cerul cristalin, și-apoi din când în când, ei, cit câte o tiradă. Să-l avem pe Eran Sela, care are vreo 90 de ani. Încă nu știm sigur, de aceea am preferat să nu dau verdicte pe care nu le cunosc. N-ai mai venit, din Eran Sela, care de altfel scriitor, șef al Uniunii Scriitorilor din Israel. Fost. A fost. Vreo 89 de ani și... Bun. Vă mulțumesc.
un alt sonet, Aurel Baranga, cunoscut mai mult ca dramaturg, iată, are un sonet destul de dur. Prometeu. Însângerat de lanțuri și obez de vulturi sfâșiat, de jale adâncă, în cătușa de nemiloasa stâncă, la căpătâiul crâncenei amiez, cu fruntea-n viscole și în zăpezi, cu trupul ars de sete și de prâncă, așteaptă o sânditul sferă încă și moarte pare lumea cât o vezi. Biet muritor, nemuritor și zeu zadarnic, mai privește spre soarta nenorocul. E focul omenesc, oh, Prometeu, prin ce iubim, ne mistuim ca focul. Todaraba, mulțumim frumos! Urmează un sonet. Ciudat. Cam greu. Nu e greu deloc, e ciudat. Probabil cea mai celebră, Nina Casian, cea mai, nu cred că nu-i bine, printre cei mai celebri, printre cei celebri, Nina Casian, o poetă foarte interesantă și complexă, a scris un sonet în limba inventată de ea, limba spargă. Și tatăl meu a hotărât să îi răspundă cu aceeași, să îi răspundă cu aceeași monedă. Sonet inventat. Au înmorit drumatice miloave sub rotul ca de strave, nici cângeluiul ar fi bun oraș, n-a oferit atâtea necoroave, era pe când cuvei și alibave, o zi miream pe-o șaită de copaș, dar azi mai tunărie îmi pare stena cu care m-a clăuz și zgurai nete. Zurnuie găuns, răuns. Așa, da. Un alt poet recent compus, Alexandru Mirea. Otravă dulcea muștelor stupide, ferești pe carne, iantul le deschide, spre a privi prin ele curioșii. Ca trâmbițați pe toți nesățioșii de bani și glori, pe toți virtuoșii și toți târâitorii de clamii.
zori spre a opri în cale pe drumeți și a pieri pe urmă în tenebre. Puteți să-mi spuneți unde dispareți? Ce faceți voi cu numele celebre și unde duceți voi atâtea glorii? Tiririp, vă mulțumim! Acum ne văd studenții. Se întorc de la Krishna, studenții. Urmează autorul despre care măcar un minut ar trebui să menționăm câteva cuvinte. Este vorba de scriitorul Avram Steuermann Rodion. Da. Caut mereu sonete pe internet. Am cel puțin 100 de necunoscuți, indivizi care au publicat chiar 2, 3, 4, 5 cărți și nu apar în dicționarul Academiei. Pe Avram Steuermann îl știam dintr-o antologie a lui Radu Cârneci, dar acolo, nu știu prin ce greșeală, nu e un sonet. Poezia care apare acolo nu e un sonet. Dar am căutat, am găsit o carte, se numește Frontul Roșu. Nu vă pot spune decât că am fost șocat, hai să folosesc cuvântul ăsta, de ceea ce am citit. Acest om medic pe frontul din Rusia în primul război mondial, născut la Iași, a scris 139 de sonete sub bombe, sub mitraliere. Are un vers la un moment dat, curge pe trotuș numai sânge. Este tulburătoare cartea asta. Am mai spus-o și ieri cu ocazia deschiderii. Ce se studiază în școlile astea? Când acești poeți cu un destin extraordinar. Mai ales că e ușor să spui, sunt poet, aruncă acolo niște cuvinte pe hârtie și el zice că e poet. Ori sonetul îți cere disciplină, grijă, ritm, rimă. Bun. Și dacă la început m-am gândit la un sonet pe care să-l introduc în antologia mea românească, tot mai impresionat de destinul acestui om care vine de pe război și la nici două luni de la venirea de pe front se sinucide. Cine știe ce a fost în sufletul lui? Oricum, am hotărât, m-am enervat, că eu sunt bea foarte rău și l-am reeditat. După 98 de ani, datorită unui individ care n-are ce face, nu mă iubește soția și atunci mă ocup de sonete, am reeditat lucrarea și respectiv, am reușit să duc la bun sfârșit vreo 30 și ceva de melodii pe care le-am pus într-o broșurică. Dar, să ne dăm o întâlnire, nu știu cum, vedem noi, în anul viitor, la 21 septembrie, ziua în care el a murit, voi veni în fața dumneavoastră cu toată opera lui Avram Steuermann, Rodion. Compuse adică pe muzică. Puse pe muzică și vreau să reeditez lucrarea, pentru că n-am prea fost mulțumit de niște virgule, dar știți de ce? Am lucrat cu niște filologi. Și ei au zis că e mai bine așa, dar eu știu cum e bine. Bun. Adică dacă în poezie mai există poezie fără rimă, ritm, măsură, în muzică nu este posibil pentru că nu poți începe niciun fel de partitură fără cheia sol și măsură. Și ca să mă și laud și să, cum să zic eu, să nu să mă laud, că de fapt sunt prea bătrân să mă laud, dar ca să sfidez în continuare, știți ce scria monitorul de Suceava acum în ianuarie? Că eu sunt Bob Dylan de România. De ce? Pentru că am primit premiul de excelență, sau nu, premiul pentru exegeză literară. Premiul pe care îl iau eu, academicieni, Eugen Simion, Cimpoi, mulți alții, mari emenescologi ai lumii. Am scos o lucrare împreună cu o doamnă excepțională, doamna Ceapoiu. După ce eu mi-am scos cartea de muzică, a venit și una tehnică, pur literară, și credeți-mă că am știut unde să punem virgulele. Așa și la Steuermann, de-aia vreau să fac ediția a doua, pentru că sunt câteva chestiuni care țin de logică, de gramatică. Hai să începem cu teatrul de război. Decorul-i sobru, cum se cere,
cadre în dramă. În fund sunt munți și nori, creați anume, figuri în zare, arme și costume. În aer plouă, plumb oțel la mă. Poduri șoapte glume, iar regizorii Hercul fără de teamă, adăpostiți, mascați de bună seamă, aleargă, dau poruncă și fac spume. Aplauze departe în orașe, cortina cade, urcă palme lașe, bat groaznic vâlfâind vreun tricolor erou. Ești pentru public un actor și te-o găsi întors, că ai fost ostașe mai nostim în costum și în sonet, tot din Stoerma Rodion, Fete cântând. De cântec sună la nu-nvecinat, e galben toamna cu luciri de moarte, iar fetele cântând trimit departe tot dorul lor acel. De dânsi ele știu că le desparte o lume, un gard, un șanț, un hat. Flăcăi zduși, pustiu rămase în sat, doar lacrime sosesc pe câte o carte. Cu primele două măsuri, de la alții patru, dar nu mai mult, ca să demonstrez că tema de Bach intră și acolo. Dar și dintr-un motiv, cum vă spuneam de harpa strămoșească a lui Samson Lazar, și între altele, editorul lui Eminescu, bine, suntem la 1900, asta se numește Moara și din cauza asta m-am gândit la piesa care sună cu moara. Ia să vedem cum ar fi. Aștept să maci în grâu la o moară și nu în cap la rând de atât noroc. În saci stau satele cu întregul rod și a nevoie lumea se strecoară. Bătrân, femei, tărân și câte un plod, cu saci în car, cu straița subțioară, porumb și grâu.
iarna ce comoară, dacă ar avea făină strânsă în pod. Ne înfrățește grija într-acest loc, toți ascultăm cum pluscă e pe scop. Râul ține-l, Doamne, să nu sece, de la auzim și foamea nu mai trece, și curg speranțe în cântecui. Toc, toc, mica ar pleca și locul lui vin zece. Frate, amori, se îmbrutește, ța, ța, ța. Spuneam că această temă de Bach am pus-o pe mai multe fragmente de autori. Sunt frate și cu Verdi, ia să auzim, dar de ce? Tot așa. Avem o poezie a lui Steuermann, Robi. Ia să vedem ce-i cu corul sclavilor din Nabucodonosor. Ascultați-l în variantă de sonet muzical. Norod nenumărat, fără de începuturi și fără de sfârșituri, ca o mare, tu ai putea o singură încruntare toți viermii de pe trupul tău să-i scuturi. Bicisnicii vă știu, vă țin în ghiare, nesățioase-mi izbiari de fluturi. În boii pații pururi își fac scuturi, din fierul vostru dreptul celui tare. O paria în chinuri zamislit, de geruri ars, de foame hamesit. Viața ta credință. Data viitoare și Grig, o să-l auziți și pe Grig. Bun. Mulțumim frumos. Mai avem un singur sonet din Steuermann, după care vom încheia cu un cântec foarte, foarte frumos. Steuermann în fața tranșei. Apropo de două piese, trei de aici din Steuermann, dacă vreți scrieți pe YouTube Chelu Steuermann, vă intră câteva piese, între care și Moara asta orchestrată frumos sau Fete cântând la fel. Nu sunt multe, vreo 4-5. La cei 100 de ani, practic, de la trecerea în eternitate a lui Steuermann Rodion, la Oradea, la Filarmonica din Oradea, l-am comemorat printr-un spectacol muzical, dar a fost invitată și o doamnă de la Federația Comunităților Evreiești, doamna Irina Spirescu, care a avut o întreagă... Istoric. Da. Informație despre Steuermann. Pregătește o carte cu medicii evrei care au luptat pe front, iar lui Avraham Steuermann, după întâlnirea noastră, sunt convins că îi va face un capitol special. Pentru că și acum, iată, Steuermann are un... Adâncă și dărită de stejare, până o să înfrunte fierul și scânteia. Priveliștea-i mi-a insuflat ideea că nu-s soldați la lucru, ci gropari. Se uită jalnic bolnavii din cort și poate sub privirea lor mă port cu gândul spre un trist deznodământ, ce lesnecazi eroul înfrânt, un vârf
vârful deschije, omul zace mod, ia-n micul șans, tranșia-i un mormânt. Da, mulțumim frumos! Cu multă emoție vă spunem că acest proiect cu poeții români de etnie evrească este și unul de suflet. Și de aceea, practic, implicarea noastră este mai mare. Și depășim sonetul și am urmărit și alte cântece din cultura românească realizată de evrei și iată, avem un cântec superb pe care, cu care vrem să încheiem acest recital al nostru, Cântec pentru mama. Doi autori români-evrei, muzica Mișu Iancu, text Alexandru Mandi și sperăm să rămâneți cu acest cântec pe buze. Tu mi-ai dat viață din viața ta, mângâierea și liniștea mea, și lumina și cuvântul din tâi, mi-ai dat dragostea căpătâi. Ai vegheat și întâiul meu pas, mi-ai pus mamă și cântec în glas, și atâtea vise încolorai cu poveștile ce le spuneai. Aceste câteva opere în fața dumneavoastră și, dacă îmi permiteți, voi fi nevoită să-mi reiau postul de prezentatoare, pentru că avem un moment special de prezentat. Urmează mult așteptatul concert World Jazz Yiddish Tango cu Berti Barbera, voce percuție, de altfel concitadinul dumneavoastră, împreună cu
argentinianul Mariano Castro la pian. Îl vom ruga însă pe Berti Barbera să își prezinte, firește, echipa, proiectele, pentru că este un artist complex care are ce vedere și e foarte divers în tot ceea ce face, și special și mai ales unic. Dar pentru aceasta o să-i rugăm să-și pregătească instrumentele și să mai aveți răbdare 5-6 minute pentru a se instala și timp în care puteți un pic să răsuflați ușurați. Așadar, vă rog frumos să nu plecați nicăieri, că în 5 minute va urma spectacolul Berti Barbera și Mariano Castro. Vă mulțumesc și cu ocazia aceasta dați-mi voie, spre a nu mai apărea încă o dată pe scenă, să vă urez o seară plăcută, să vă mulțumesc că mi-ați oferit onoarea de a prezenta acest spectacol și voi dori, prefer, mulțumind Federației Comunităților Evreiești pentru acest festival de limbă și teatru Yiddish în România și aici la Suceava, vă spun sincer, un festival extraordinar de frumos. Aș dori să se încheie frumos în ritmul muzicii celor doi artiști acest festival, așadar, la revedere. Vă mulțumesc! Și asta e bine, foarte frumos. Pe mine mă fericesc, da, pentru ce mă fericesc. Mi-a plăcut mult și asta. Da, da, frumos. Ce faci? Nu știu exact când am început. Da, îi salut. Nu poți compara cu Luzahel. Nu, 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 Eu cred că eu o să iasă pe
E bine. Așa începe spectacolul nostru. Un fulger. Aceste bubuituri sunt din cauza faptului că aceste microfoane sunt mai sensibile și au nevoie de un impuls de 48 V. Și în momentul în care cablezi și uiți să apeși un buton, bubuie. Dar nu se strică nimic, de fapt, de doar urechile voastre și ale noastre. Și după ce ne revenim, intrăm în treabă. Eu mă bucur că reușim să avem din nou un moment așa mai intim, mai prietenesc aici la Suceava. Pentru că eu am copilărit aici, deși m-am născut la București. Și consider că acest loc, acești prieteni fac parte din caracterul meu și din pregătirea mea. Și cel mai important, o bună parte din muzica pe care o cânt, eu fiind interpret și nu compozitor, dacă știam să scriu mai bine ca alții, făceam și eu piese așa, cânt piesele altora care au fost foarte buni. Și pe lângă faptul că am plăcerea să cânt cu muzicieni foarte buni din toată lumea și caractere deosebite, cam tot ce m-a făcut să fac muzică toată viața este legat de Suceava. Pentru că aici am ascultat pentru prima oară foarte mulți artiști, inclusiv Yiddish, inclusiv Peter Gabriel, Tom Waits, Bob Marley și ce o mai cânta noi. Pentru că noi vrem să stăm cu voi cam o oră, oră și un pic. N-am cântat de anul trecut piesele astea. Exact acum un an cântam în premieră Yiddish și cântam la Suceava, locul unde am fost prima oară și am cântat într-o sinagogă alături de ceilalți copii, printre care se afla și Robert Shore. După un timp, el organizează, eu cânt. Așa au mers lucrurile. Mă bucur foarte mult că ați venit și vrem să vă tratarisim așa, facem așa. Începem cum începem noi de obicei, cu o piesă de-a lui Peter Gabriel și în mod special față de alte concerte, în mijloc vom introduce acest repertoriu Yiddish, de influență evreiască, de viață evreiască, sunt și două piese în limba ebraică și pentru mine este un exercițiu, nu le cunosc la perfecție, dar sunt atât de frumoase, încât uneori mi-e foarte greu să le cânt pentru că îmi vine să plâng. Și vorbesc acum mai mult pentru că am de gând să nu mai vorbesc așa mult ca anul trecut, când a durat vreo 2 ore cu tot cu vorbit. Alături de mine, din Buenos Aires, a venit Mariano Castro. Care față de anul trecut are un mers un pic mai dramatic, pentru că în turneul lui european, nu de mult, și-a luxat
spre fracturat o gleznă. Și are un mers așa mai mai groovy. Și noi venim iarăși cu bucurie, un pic mai pe fugă acum, dar sper să nu se vadă. În ce sens? Noi ne întâlnim când putem. Ieri a fost ceva, mâine plecăm fiecare în alte părți, dar astăzi suntem la Suceava și vrem să dăm totul să vă oferim o oră de muzică frumoasă din mai multe zone ale lumii. Dar în mod special, câteva sunt legate de cultura evreiască și de acest frumos eveniment organizat. Cam atât. Dacă suntem toți, noi începem și vă dorim o seară frumoasă. Thank you.
Red rain is coming down, pouring down all over me. Putting the pressure on me harder now. To return again and again. Just let the red rain splash you. Let the rain fall on your skin. I come to you, defenses down. With the trust of a child. Sună ok? E prea tare? E prea încet? Mai de dans n-avem, să știți. Azi e o seară mai specială. Cântă și tu ceva mai vesel. Nu azi. Azi vă întristăm. Trecem la repertoriul pentru care am venit și repertoriul care și pentru noi e special, tocmai că nu avem foarte des ocazia să-l cântăm. Și începem cu ceea ce în tradiția ebraică este o rugăciune. Și care pentru noi sună așa. Așa am perceput-o noi și așa o cântăm. Se numește Osei Shalom. La un moment dat aveam password. O să-i șalom. Nu mai am, că altfel nu ziceam. Oh.
Din zona sacră avem o altă piesă. Eu, nefiind religios, preiau doar partea simbolică, partea practic cea mai valabilă din toate lucrurile astea. Fiecare dintre aceste texte reprezintă o pildă morală, o trimitere la istorie, la ceva bun în general. De aceea aceste texte sunt foarte valoroase pentru mine, cel puțin la fel de valoroase pentru cei mai religioși ca mine. Avinu Malkeinu se numește piesa asta.
Vaneinu, vaneinu, evosimasa. Ashei manu, tzedaka vachesed. Ashei manu, tzedaka vachesed, veo yeru. Ashei manu, tzedaka vachesed. Ashei imanu tzedaka vachesed be'oshiyenu. Avinu malkenu, avinu malkenu. Mariano Castro a făcut parte dintr-o cunoscută trupă din Argentina pe nume Narco Tango, care la vremea ei a avut și o nominalizare la Latin Grammy Awards în 2010. Și el venit în România a rămas cu câteva piese foarte frumoase din acest repertoriu, din care am ales și noi pentru acest program una din piesele lor foarte cunoscute, care se numește Gente Que Si. Și e o mare plăcere să particip la genul ăsta de compoziții. Oh,
Intrăm în miezul sensibil al problemei. Am ales câteva piese care descriu cât se poate de viu și profund și adevărat viața și cultura evreiască. Sunt câteva din multele piese culese din zona influențată de nordul României, de cultura așchenazilor, cei veniți din vestul Europei și stabiliți și aici, de aceea muzica are influență poloneză, rusească, românească. Și toate au acest text în limba yiddish pe care eu de mic mă chinui să o pronunț. N-am să spun niciodată că am reușit, dar îmi plac prea mult piesele astea și facem ce putem. Prima piesă se numește Vus Gevein is Gevein, adică ce a fost a fost și n-o să mai fie. Erläuft, läuft sich hin, aus Reden mein Herz. Sie red ich von Sinnen, sie red ich von Schmerz. Ich lad wie eine Krankheit, was hast dich ein Krank? Mein Riften nun älter, es nur dieses Bett. Weil was gewesen ist gewesen und ich tu. Jene Schuh, wie schnell verfliegt der Glied. In Menken ist Happen mehr zurück. Ob es gewähnt, es gewähnt nicht du. Weil was gefehlt, ist gefehlt in dich du. Wenn ich geh umgern am Ulfer bei der Schuh, ist ich mit der Röhren in Tracht für Amor. Wie der indischer Meuchel sein Glück nicht versteht, ihm klingt mir zum Segel, ich tanz heute zu spät. Weil was gefehlt, ist gefehlt nicht du. Schöner Weg, jene Zeit, jene Schuh. Wie schnell verfliegt deiner Glied. In Menken nicht haben mehr zurück. Weil was gefehlt, ist gefehlt nicht du. Weil was gefehlt, ist gefehlt, in ich du. Also.
Mulțumim! Este piesa despre tânărul care, ca să poată trăi, vinde țigări la bucată, ca să aibă ce mânca, pentru că doarme în parc. Și asta se întâmpla cu ceva vreme în urmă. Hat sie ja ganzen Jahr mit ihr geben ist verdringer lacht der fern Fleck verfinger wer ich Flecker guck dann eure vier es käuft und hat auf mir auch meines rate we von Hunger mich da sind Keiner will bei mir nicht kaufen, alles gehen will, ich muss werchen. Mein Tate in mich komme heut, verloren seine Hand. Mein Mame hat die Zures meiner Schule nicht gekannt. Junge Käfer sie betrieben, bin ich öfter viel verlieben. Unglücklich und lebend wie ein Stein. Träg ich gleich, ich kauf zum Essen auf dem kalten Bank. Eine harte Bank ist mein Geläger in den kalten Park. Ihm dazu die Polizisten schlug mich schwer in den Kahn. Schläft mich mein Bett, mein Gewehn. Kauft sie billig Bene Moines, kauft und heut auf mir auch Moines, rate weg von Hunger mich ersinnt. Kupiti kauft die Schwebelach Antiken, der mit Verios milder Wicken. Umsitzt meinen Schreinen Läufen, keiner will bei mir nicht kaufen. Ois gen will ich musen, wie a Hund. Kupiti käufche, käufche Papierossen. Kupiti käufche,
mulțumim, astea sunt de multe ori piese cu circuit intern, nu sunt foarte cunoscute pe plan mondial, în schimb sunt piese deși foarte cunoscute, preluate și de repertoriu american și una din ele este cea pe care o vom cânta în continuare. Broadway. Wälder sorgen die gleichen zu Herren, also soll's mit Liebe erklären. Wenn du rest mit die Augen, wollt ich mir dir gefreuden. Willst du, sag mich nieder. Wenn du heust ein bisschen Seikel, und wenn du willst dein Kinderchen schmeichel, wenn du bist wie Indianer, bist auch viele Galizianer, sag ich, du sag mich nie. Bei mir bist du schön, bei mir hast du Heim, bei mir bist du einer auf dem Welt, bei mir bist du Kind, bei mir hast du Kind. Bei mir bist du teurer Vogel. Viel schöne Mädel, legt auch ein Gefühl neben mir. Und sind neues geblieben, hab ich nur dir. Bei mir bist du schön, bei mir bist du fein, bei mir bist du einer Räuf der Welt. Căruia îi mulțumim pentru sunet și toată echipa. Crezi că până la piesa următoare, am uitat să zic, poți să ne faci un microfon wireless să ne spună și Mariano la un moment dat câteva vorbe, dacă ți-e la îndemână. Ai timp o piesă întreagă, nu acum, pauza următoare. Mulțumim frumos. Suntem între prieteni, nu ne formalizăm. Oifen Weg steht a Boem. Despre un copac pe care nu-l mai vizitează păsările, pentru că nu mai are frunze.
Oi von wem steht der Bäum, steht der Rhein gebeugen, alle Vögel von dem Bäum seinem Sieg zerfreuen. Dreckig meine, dreckig niesrig, und der Rest kein Dorn, und dem Bäum gelotzt allein, heftiger Fahr dem Sturm. Sog ich zu der Mamen her, soll's mich nur nicht stören. Will ich Mame eins und zwei bald auf Vögel werden, ich will sie zu neu von neu und will ihn verwiegen. Über Winter mit der Reist, mit der schönen Nigen. Ei, tari, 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 weint mir Tränen, west Kolile auf den Bäumen mit verfolgten Wehren. Sag ich, Mame, sitz und schaut deine schöne Augen, und ein Fuß und jeder Weh, den ihr nicht erfolgen. Weinet Mame, einzig dein Seelen Gottes Willen, nimm sich mit das schöne Glück, geh sich nicht vor Glieden. Die Kaloschen tu dich um, steht ein scharfer Winter, und die Kutsch, mir nehm euch mit, fes mir und fühlt mir. Ei, tari, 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 du scheute, ob du willst nicht sein, kein Gast zwischen alle der Angebogen, alle Vögel von den Bäumen sehnen sich zu fliegen. Ei, tari, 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 seama, aceste piese Yiddish au primit o subtilă influență tango prin arta lui Mariano. De obicei, cântăm și muzică mai apropiată de cultura țării din care provine, de aceea cred că cel mai frumos, cel mai bine, este să-l ascultăm pe el, măcar pe el îl credeți. Mulțumesc, George. Bună seara! Mulțumim că ați venit și mă augur că am revenit aici, în Suceava. Următorul moment sunt două piese, două tangouri foarte cunoscute în Argentina și în toată lumea. E un compozitor care a fost foarte important pentru noi, pentru Argentina, care se numește Astor Piazzolla. Astor Piazzolla
noi care ne-am născut în Buenos Aires, ca mine, zicem că această muzică e un fel de descriere sonora perfectă a Buenos Aires-ului. Inca Astor, la muzica lui Astor Piazzolla e considerată un fel de soundtrack a Buenos Aires-ului. Așa că o să încerc să aduc un pic de Buenos Aires și de tango aici, în acest concert. O să va cântăm o prima melodie, care e un fel de cadență de piano solo, care se numește Adios Nonino, care a compus pentru tata lui, și al doilea piesă, e probabil unul dintre cele mai cunoscute tango din Astor Piazzolla, Liber Tango. Vă mulțumim mult!
De aceea îmi permit să anunț eu piesa următoare, care e tot din repertoriul argentinian. Nu este un tango, este o milonga. Să vă spun că, în mod normal, concertul nostru se apropie de final. Rămâne să vedem acum dacă v-ați simțit bine, câte ceasuri sunt, cât ar mai fi și ce să mai cântăm, în afară de ultima piesă pe care oricum o să o cântăm. Dacă mai e loc de una înainte sau nu, nu știu ce să zic. Voi ce ziceți? E loc? Cât e? Cât a trecut? O oră? Mai e loc. Să facem un Radiohead sau un Bob Dylan? Hai să facem High and Dry, nu? Că Bob Dylan se tot cântă, Radiohead mai puțin. Watching all the ground beneath you drop.
Fac un minut publicitar pentru că vorbim de Bob Dylan și mi-am adus aminte că pentru prima oară în viață am ocazia să cânt de două ori la Suceava în decurs de o săptămână. Adică îmi permit, sper că nu supăr pe nimeni, să anunț că săptămâna viitoare la Suceava are loc un fabulos festival de blues internațional și spun fabulos nu din burtă, ci pentru că am onoarea să împart scena cu doi dintre artiștii mei favoriți din toate timpurile. Este vorba de Robin Ford, un monstru, nici n-am cum să-l descriu, este incredibil că vine la Suceava, mă chinui de ani de zile
să-l aduc în România și ia uite că Bobby și cu cei care fac festivalul reușesc să-l aduc pe Robin fucking Ford în Suceava. Și mai este Eric Gales, un geniu al chitarei, amândoi fabuloși, faceți ceva și vedeți aceste concerte. Sâmbătă voi cânta eu cu Nicu Patoi, pregătim un album nou de blues, se cheamă Blue Drops. Și discul nu e gata, este încă în studio la mixaj, suntem foarte încântați de ce a ieșit. Cel mai bun lucru pe care l-am făcut vreodată și nu e marketing, este ce simțim. Și nu e gata discul, dar e gata repertoriul și o să vi-l cântăm. Și cu ocazie specială mai spre toamnă o să facem și lansarea de disc. Am vrut să știți asta și printre alte piese vom cânta și un Bob Dylan mai bluzificat. Acum nu știu ce să fac. Să mai cântăm sau încheiem? Hai să încheiem și după aia, dacă mai vreți, dăm un bis. Ce faci cu o piesă de care te-ai plictisit? Nu mai cânți? O arunci? Numai că ea, degeaba o arunci, că ea nu dispare. O cânți pe bani mulți. Sau o faci tango. Ceea ce vom face în această seară este singura variantă care ne-a rămas. O piesă pe care voi o știți, nici nu are rost să o mai prezint. Noi o cântăm, numai că nu știm cum o să iasă, pentru că întotdeauna se improvizează la maximum, ceea ce e marea distracție. Dar sigur, sigur... și încă ceva foarte important. Ora asta nu ne plângem și nici nu suntem fițoși, dar e o perioadă plină. Cu glezne rupte, cu chinetul la coloană, cu drumuri, cu repertorii diferite, nu ne plângem. E minunat exact ce ne dorim să facem. Dar ora asta cu voi a fost oxigenul de care am avut nevoie în perioada asta și vă mulțumim din suflet. Thank you.
think you should know. Cause fever isn't such a new saying. Fever started long ago. Romeo loved Juliet. Juliet, she felt the same. When he put his arms around her, he said, Julie, baby, you're my flame. Captain Smith and Pocahontas, Pocahontas, had a very mad affair. When her daddy tried to kill him, she said, he gives me fever with his kisses, fever when he holds me tight, fever I'm his missing. So daddy, will you treat him right? Love you. Never know how much I care. When you put your arms around me, I get a fever that's so hard to bear. Fever. When you kiss them, fever. If you live and learn. What a lovely way to burn. What a lovely way to burn. What a lovely way. What a lovely way. A lovely way, ladies and gentlemen, to burn! Mulțumim frumos! Sper că ați ascultat cu aceeași plăcere cu care noi am cântat. Să ne vedem cu bine și să fim sănătoși. Shalom! Mulțumim, o să mai cântăm o piesă. A, știu eu că e bine. Băi, foarte bună. Mai ales cu glezna lui poate să vă și danseze. Tango, evident. Polca. Știți ceva? Poate iar alegem. Am ales piese lente, piese ca așa s-a nimerit. La Suceava n-am cântat niciodată unul din artiștii de care m-am atașat foarte mult aici. Și am avut chiar în anii ăia, anii 80, am avut un vinil cu el. Nu aveți, adică aveți idee, majoritatea dintre voi, ce însemna să faci rost de un vinil. Mai bine nu vă spun. Și tare bine că n-aveam camere de
telefoane cu filmări și poze atunci. Să avem doar în memorie ceea ce a rămas, nu și pe film. Foarte, cumva e bine. Și cumva, nu cumva, e foarte bine. Mă simt bucuros că am prins în viață, nu sunt deloc nostalgic, mai ales când e vorba de tehnologie și asta îmi plac foarte mult, dar mă bucur foarte mult că am prins ambele. Și perioada analogică, perioada cu benzi, cu mecanic, cu suflet mai mult și perioada asta digitală, care ne-a dat o fidelitate mult mai mare, dar mă bucur că mi-a fost dat să trăiesc ambele, să văd cum e, nu doar din povestiri să mi se spună, știi cum formai tu un număr de telefon, băgai degetul într-un disc și ăla se uită, no fucking way, da, da, e, cam așa, cam așa. De aceea vreau să vă cânt o piesă a lui Tom Waits. Eu am o voce total diferită de el, dar piesa asta îmi place atât de mult încât sper să o acceptați ca semn de la revedere. Se numește Time. The smart money's on Harlem, and the moon is in the street. The shadow boys are breaking all the laws, and your wrist of St. Louis, and the wind is making speeches, and the rain sounds like a round of applause. Napoleon is weeping in the carnival saloon. His invisible fiancée's in the mirror. The band is going home. It's raining hammer, it's raining nails. Yes, it's true, there's nothing left for him down here. And it's time, time, time. And it's time, time. Like a train, you can see it getting smaller as it pulls away. And the things you can't remember tell the things you can't forget. That history puts a saint in every dream. Well, she said she'd stick around until the bandages came off, but these mama's boys just don't know when to quit. And Matilda asked the sailors, are those dreams or are those prayers? So close your eyes, son, and this won't hurt a bit. And it's time, time, time. And it's time, time, time. And it's time, time, time that you love. Things are pretty lousy for a care little girl. The boys just dive right off the cars and splash into the street. And when she's on a roll, she pulls a razor from her boot. And a thousand pigeons fall around her feet. So put a candle in the window and a kiss upon his lips. Till the dish outside the window fills with rain. Just like a stranger with a wheeze, and play the fiddler out of fear. Till I come back again.
hands tight, tight, tight. And it's time, it's time, time, time. Vă mulțumim! Să ne vedem cu bine! Mariano Castro! Pi curând! Ai idee, vine în hotel cu noi să văd apreste de internet.